Du-te, Benny, da. E mai fain să am pe cineva în față, știi? Să filmez. Yo! Aici dă-i drumul să-ți dea G. Opa! Dă-i drumul. I-ai dat drumul să-ți dea G. Păi stai bă că aici e sketchy, frate. Un pic de off-camber. Yo. Big ups băieții de la Mărișel. Big ups. Sketchy. Noroc că am frâne bune. Yep. Hopa. Nice! Bine, bun! Oh, yeah! Driftane! Big ups! Ești ok? Da! Fine! Bine că veneam și noi să ne